Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Vedeți că mi-am schimbat ăsta de aici. Mi-am schimbat. Bine, e bine. Bine, vin la tână. Vin la tână. Acum. Vin la tână acum. Jucă. Mă jucam până băi. E bine să ai sau nu. Ok. Nu știu. Băieți. Am uitat. Salutare frați și surori. Bine vă regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Cam n-am gemuri și n-am ce să fac. Aoleu. I guess you plateaued. Stați un pic să fac așa. Da. Ca să mă auziți. Hai să dăm un meci. Bine, cred că nu, în direct o să vă povestesc despre ceva. O să încet timp de dau meci. O să fac ceva ca să pice legendară. Dacă nu pică, asta e. N-am ce să fac dacă nu pică legendară. Ar trebui să pice. Bug. În bug ar trebui să pice legendară. În bug ar trebui să pice legendară. Nu vrea. Băieți, n-am avut ce să fac, că am pierdut un trofeu. Nu mai am de povestit. Și da, ar trebui să ne pice legendară, dacă nu, asta e. Dacă nu ne pică, Supercell-ul trebuie să ne dea un brawler. Supercell-ul vă arăt ce face decât ăsta. Ia. Ați văzut? Bă, coltuș. Am un colgerală. Bun. Vreau un colgerală. Bă, coltul ăsta o să mă ducă mult ghinion. Și multă bătaie. Nu ați văzut cum am scăpat? Bă, nu cred cu câtă viață. Mamă, da, la fix. Băieți, ajutor. Bă, cineva să mă ajute. Băi, n-am avut ce să fac. Mai dau un meci ca să mai vă explic normal. Și așa trebuie să ne pice legendară. Dacă nu pică, asta e. Și mai fac încă un bug. Dacă am două chesturi, mai fac unul. Trebuie să am câte un chest. Dacă nu merge la, mai fac un bug. Uite, am legendara aia, Leon. Îl am. Leone, ce faci tu? Dacă nu merge, de la Chipa am văzut. Vreau să vă arăt ceva. Ia, cu ultimata. Nu contează pe ce folosești ultimata. Ia, asta.
Bum bam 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 bam. Bum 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 bam bam bam. Bă. 1, 2, 3, 4, 6. Nu mai e 6. E rău 6-le. Nu vrează mai să nu abonați, vă rog. Vă rog, strângem câte like-uri vreți voi. Strângem câte like-uri vreți voi. N-am avut ce să fac, băieți. Deci am făcut chesturi. 5, bun. Dau exit. Normal. Exit și vedem câte am strâns. Și am făcut un chest, hai să o facem. Se duc la clotine. Member. Bun, n-am ce să... Ia să vedem, Mihai. A intrat în alt club. Unde ești? Aici. Da. Uite. Rogol. De-abia faci lumii, Hali, bă. Hai, hai să facem, aici. Tot. Schimbăm. Mai vă arăt încă ceva. Și trebuie să vă conectați pe limba asta. Hai că vă arăt. Vă duceți aici în setări, dați pe ăla. Vă duceți la limba asta unde mi-arătă mie verde. Vă duceți aici la shop. Vedeți că aici se oprea shop-ul, dar apesați pe ăsta. Și vă dă, stați un pic. Aici, despre browser. Bă, nu mai e ceva limbă. Da. Și ne conectăm. Ba nu, trebuie să închid ochii. What? Nu e real. Nu e real nici. Nu e real. Băieți, mai dăm un meci. Și gata. Bă, fix asta trebuia să fac, al doilea bug s-a scos. Trebuia să-l fac atunci. Ne vedem. Mai fac un episod mâine. Se va transforma într-o ființă cap de foc sau va crește cu un gigant și ne va călca sau se va fracționa în mii.
Ce se tot întâmplă aici? No, vezi, să nu avem noi lucruri frumoase. Bine că e încă în garanție. Voi comanda un înlocuitor, dar de data asta animalele n-au voie. Ce rapid! Trebuia doar să o ții departe de animalele acelea. Eu aduc zăpada! Mamă, locul 1! Am făcut timp până la locul 1. Băi, poi, ce acolo? Brawl Stars. A? Brawl Stars. Broasca? Fac video, tataie. Ce? Albina? Video. Și cam atât a fost cu acest asupra? episod. Pa, pa. Tataie.